Ia să luăm un apel al Ioanei. În fine, să vedem. Bună ziua, mulțumim că ne-ați contactat. Numele meu este Ioana. No. Nu a zis bună ziua pe un ton vesel. Cu ce vă pot ajuta? Nu. Acel cu ce vă pot ajuta sună fals. Sună ca și cum nu vrei să fii la muncă. Așa. Ok. Aș avea de primit un colet? Am înțeles, sigur. Vă ajut cu mare drag, doar că o să mă voi înainte de tot. Prea veselă. Ce... Parcă v-a uitat un curcubeu pe ea. Gata, am primit și e-mail-ul de confirmare. Îți mulțumesc. Da, Mult, sigur. Ioana. Sigur e clientul fericit. Na, sigur a pus apelul pe pauză și i-a promis ceva bani, că altfel nu are cum să fie clientul fericit după un apel cu ea. 0. Și aici. 0. Și aici. Așa, și să-i lăsăm și un mesaj de avertizare. Te dăm afară. Ok, bun. Și să-i mai scriu ceva. Să-i pun un hashtag. Keep up the good work. Cu drag, Naomi. Chiar am fost drăguță.